fie rău. Era să zic, mamă, am lăsat farul aprins, dar nu. Mai schimbăm o baterie. Umflăm o anvelopă și dăm mai departe. Stai să mă umflu pe bateria mea, Stau, roțile. Frate, umflu pe bateria ta. Ce să umfli pe bateria mea? Pe benzină merge. Merge pe benzină, știi? Aș parcă de 5 ani mă plec acum. Ce? Eu uite unde s-a băgat. Ce bun ești, nebun. Țiplă, cum l-ați văzut? Cum l-ați văzut? Am văzut portura, ce ai luat acolo? Oare fi? Cum l-ați văzut voi pe omul ăsta aici? Nu înțeleg. Cum l-ați găsit? Cum l-ați văzut, ești nebun? Țiplă. Era așa că de am încătrit deja. Schimb bateria și vin și eu la umflat. De cum? Eu iau pe alu Vali. Da. Eu pe alu Vali. Nu, că eu încarc alternatorul lui, ok. A venit și ziua. Adică dacă s-a stricat alternatorul, era normal să-mi vină proiectoarele. Bun, le-am pus aici frumos ca să vi le prezint. Astea sunt cele trei variante propuse. Noi când am făcut atunci polul, am zis că alegem dintre cele două modele. Astea rotunde și astea dreptunghiulare. Problema a fost că în momentul în care m-am uitat pe specificații, astea aveau 26 de centimetri. Și am zis, n-are cum. Că scrie aici, MX 260, 26 de centimetri. Și am zis, sunt imense, chiar sunt imense. Și am ales varianta asta de 18, adică eu aveam 17. Și am zis că aleg varianta de 18. Acum când le văd aici, pe lângă muștri ăștia, muștri, că sunt muștri, sunt niște muștri de proiectoare, nu le mai vreau pe astea mici. Când le văd acolo, dar e ok, o să fie bine pe mașină, sper. Astea le mele bat până la 300 de metri, 430 și 350 cele rotunde, deci astea ar fi cele mai potente. Toate trei vin cu garanție 5 ani și combo BIM 2 in 1. Le găsiți la noi pe site, pe Stax Shop. Puteți să le comandați de acolo. Le avem pe stoc. Avem stocul aici de la Osram. E full. Hai că ne-am apucat ușor așa de spate, că ne schimbăm ușor la spate decât la față. Faci și tu un pustiu de bine pe YouTube? Să comand și tu piesele de distribuție? Hai, că nu-l fi scumpe. Dă-le încăcat. E oricum mai ieftine decât refug cu motorul. Știți vorba aia cu... orice lucru reparat de 3 ori? Da, e simplu. Mamă, ce mi-am căutat bluza asta, nu știam unde e. Acum că a venit frigul. Da, am zis, cine mai face, mă, la schimbător aici? Să pun folie peste, să fie țiplă. Înțelegi? Și... acum, pentru că i-am găsit pe băieții ăștia de la Țer. Țer, TSR, Țer, Țer, Țer. Eu așa le zic eu, Țer. Poate că nu se pronunță cum își doresc ei, își doresc teaser, din câte am înțeles eu, dar eu citesc Țer. Nu, așa citesc eu. Omorâți-mă, dați cu pietre mine. În sfârșit, cert este că duc în sfârșit schimbătorul la îmbrăcat în piele. Demontează Daniele pentru a 1000-a oară consola asta. Ok. Nu demontam niciodată. Tăiam firul și le nădeam. Cu asta îl tăiam. E venit cu gunoiul ăla în coace. Yes. Nu, deci, avem butoane. Butoanele care sunt aici, da, intră trebuie... înăuntru, n-are treabă, nu vine nimic pe afară, știi? Dar vine asta Toyota, vine Toyota aia pe care trebuie să o facem, să-i facem interiorul și cred că are ea piele pe schimbător, să vedem cum vine. Sau poți să-ți caut o poză să-ți trimit, să vezi. Nu, întreb. Nu? Am zis ca să descurc. O casă așa, așa. Da, așa aici. Avea cusătura, da. Poc, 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 poc. Păi se și vede, se văd murculețele astea. Până facem asta aici, mi s-a rupt asta, mă, l-a spălat, mă. Bă, l-a spălat, s-a rupt aici, mi-a căzut asta, clema aici, nebun. Cum? Cum? Noroc am pe stoc. Vezi când ești bătrân și ai pe stoc? Așa cum am zis, dacă tot am făcut treaba cu schimbătorul, fac și treaba asta, de am zis că nu o fac niciodată. Să dau parasolarele astea, paravânturile, să le dau jos că sunt montate greșit, prost și urât și s-au și desprins prin anumite locuri și le-aș și polișa, că sunt foarte zgâriate și le-aș și vopsi astea și astea. Da, nu știu ce o să fac, dar... am crezut că stai cu mine în buzunar și îți mănâncă unghiile. Știi ce zic? Da, mă, așa arată,
sunt lipite cu dublu adeziv, m-am speriat degeaba. Trebuie să curățăm aici, să facem frumos. Ia uite, mă, filmez de pe trepied de ăsta, da. Na, așa s-a întâmplat, nu e cazul tot timpul. Da, trebuie să curățăm toată asta, să vopsim ramele astea, mi-aș dori de la uși, partea de sus, chederile astea, să le bag la loc, au fost băgate aici la mișto, nu știu cum le-au băgat oamenii ăștia chederile. În sfârșit, n-are importanță, dar vreau să facem țiplă, dacă tot facem acum când ies înainte de iarnă, vreau să fiu țiplă top sustant, cu schimbător făcut, îmbrăcat în piele, cu totul, țiplă, totul, blucios, tot nebunie, fețe, scaune îmbrăcate, reparate, vopsite, aranjate. Să miroasă Dior înăuntru, ești nebun? Acum miroasă șosete nespălate și a lucruri. Dar am tot felul de bunătăți. Tot felul de bunătăți am pe aici, chiar și măști. Dacă are cineva nevoie, scărițe, de tot ce vrei, cabluri, adaptoare, iPhone, bogăție. Bogăție. Ce am, niște semnale de Toyota, costă doar 350 de lei, dar mai pun și folia. Ce ai, bun? Atâta costă ele la magazin. Originale. Nu contează. Nu contează. Noi să fim sănătoși. O grămadă de treabă ce avem. Poți cu mânuțele alea? Poți. I-am dat bani să vină ăsta de la Alfa să monteze schimbătorul. Hai, el știe cum e cu mașinile stricate. Ce râdem aici astăzi? Îți dai seama că râdem de tine, nu? Mă țin de la orice fel de comentarii. Da, ok. E un lucru înțelept. Știe cu reparatul des. Hai, facem frumos. Am dat și astea jos. Știi cum e, nu? Am dat astea jos, mă gândeam, zic, mamă, o să crape când o să le scot, o să facă, o să dreagă. Și ce crezi? La ultimul? Nu! A rămas aici, n-am putut să mai dau jos. De ce le-ai dat jos? Ce treabă? Băi, le-am dat jos pentru că vreau să le vopsesc, să le polișez, să vopsesc ramele geamurilor și să fac totul așa cum trebuie să fie făcut. Problema știi care e? Nu știu cum o să... Da. Păi uite-te și tu cum arăta aici, nu? Se pare frumos? Nu e frumos. Era urât, urât. Dar hai, ca aici, ca aici, dar fii atent. Aici mă deranjează cel mai tare. Aici nu știu cum o să fac. Aici nu știu cum o să fac. Să vopsesc ăsta. Ce? E jale. Jale. E normal. Ai păr alb. Câți ani ai? 18. 16. 16. 16 ani să ai păr alb. Hai în fingel. Stai, mă, ușor. Stau, mă, stau. Ia uite, mă, ia uite, nu stau eu. În fingel acolo. Nu e chiar așa. Nu e, nu e. Ok. Aștept. Cu forța se rezolvă tot, să știi. Forță. Forță, fratele. Forță. Forță. Că e... acum intră un pic mai greu de la pielea aia, știi? Sperați, să blocheze și butonul aia de... Nu. Știi, și acum când dai drumul la buton, bleng, și sare și arculețul ăla de acolo, știi? Nu am mai pierdut o dată. Ar fi a doua oară. Da. Te las aici, nu te mai stresezi. Te las în liniște. Merge? Funcționește? Ha, dacă și pornește. Ce, mașina? Eu nu pornește, că n-are baterie. Ia uite cum merge. Ce aselbeție are. Dar mâna când o pui pe el, îți place? Hai, ce film. Ce mai ești nebun? Te las să pui mâna pe el, că l-ai montat. Preștul ăla. Bă, da, ar fi o combinație, mai fie de la de BMW. Nebunule, cu drive, cu dăștia, cu low, cu Toyota, cu nebunie. Iau discuție aici, ai doare la banană. Eu mă chinui să dau ăsta jos. Rahatul ăsta de radiator, de climă. Ăsta. Because I see dead people. Adică nu mai are pe aici elemente. Nu mai, și pe unde mai are, nu mai are. Știi ce zic? Adică și pe unde mai are, nu mai are. Adică i-are degeaba. Dar scoatem și ne distrăm noi. După ce îl scoatem de aici. Mama lui. Ia dă-l. La unde? Ciuliu! Ai pompa? Nu. De ce e? Ceva, o rulă. O rulă moartă. Și acum momentul decisiv, să vedem dacă se potrivește radiatorul de climă, că există posibilitatea să fi făcut toată treaba asta așa, cam degeaba. Bine, oricum, e muzica. Adio, adio, adio. Gata. Dă-i, dă-i tu. Ca la prima tinerețe, ești nebun? Da. Bă, n-a ieșit așa greu, mă așteptam să fie mult mai...
Ascuns, mai băga caseta, rugini caseta. Iu! Să-i dau cu ulei acum, nu-i panică. Întinzătoare. Și nici n-am ajuns la distribuție, adică nu ne trebuie niște role de la accesorii. Nici măcar de la distribuție. Ce e asta? Tu cine ești, mă? E un rezervor aici. Doamne, câta mașină de complicată aici, nebun. Cu peste... Hei, și prea multe șuruburi. Sunt mult prea multe șuruburi. După ce o să termin cu ea, nu o să mai aibă atât de multe. Nu știu ce s-au gândit japonezii astea. Japonezii, scuzați-mă. Scuzați-mi exprimarea, trebuie să fac niște cursuri de dicție. Japonezii. Brand new de la Andrei. Să-i dea Dumnezeu sănătate și Maica Domnului. Aia e. Da, după lupte seculare cu desfăcut 7.750.000 de șuruburi care arată așa, unele mai bine, altele mai rău. Radiatorul de apă arată așa. Nu e rău, dar trebuie puțin curățat. Bine, mi-ar trebui și unul nou, dacă tot am desfăcut atât. Aștept oferte, vorba aia, aștept provincia. Și asta de climă e așa. Adică, în momentul în care ai un radiator așa, nu e bine. Nu e bine că nu face treabă, înțeleg? Deci, după cum puteți uita, doamnelor și domnilor, adio și n-am cuvinte, pentru că aici este the new one. Arată altfel. Ah, mai am un pic, 2-3 săptămâni și gata. Eu trebuie să plec la sărata și nu plec până nu curăț alternatorul ăsta. Mă, dacă nu fac nou, nu mai fac nimic. Cam o soluție aici, minune, care face minuni. Vedem. Bărâbă. Așa arată ele acum. După ce le-am frecat și le-am dat cu soluție. Nu, să nu strângeați. Am strâmbat un pic. Aia. Vedem ce se întâmplă după ce le clătim. Nu face nimeni miracole, vorba aia. Și ca atacă mâine soluția asta, nu știu cum se numește, deci nu e cazul să încercați să o folosiți, că nu știu cum se numește. Deci, a curățat ceva, nu pot să zic așa, dar nu m-a dat pe spate. Nu m-a dat pe spate. Sunt tot în picioare. Vorba ce. Te duci, nebunule, alternator, vrei să te faci? Cât antigen? Tot. Da, dar mai am radiator aici, țipă. Ce-i de capul meu? Ce-i de capul meu ce-i aici, nu? Ce? Păi stai, mă, și conductele alea unde sunt? A, n-a curs nimic din ele, a? Ba, da, nu. A, cu tu. Un pic de ulei? Nu mai mult de radiator. Of, of, of. Mama, Adrian, când faci asta erisire... Ce ai făcut? Are niște tampoane aici, are... Te doare capul, mă, lucrătură. Famă, ăla nou, cu... ăla nou... Uf, e rachetă, de diferență. Operațiunea... Ta-da! Luat scociul de pe... Ce să faci? Dar punem altul, dai seama, adică... Știu, o să dureze 3 zile, dar... Îl iau. Îl iau pe toți, nu? Bine, asta e doar de filmare, acum vă arăt acea procedura, pentru că, na, nu pot să și filmez, să și fac muncă în același timp, dar ușor, ușor, după 3 zile de curățat, adică, na, o să mă gătiți aici, zi și noapte, o să iau tot ăsta de pe ea, o să pun altul, pentru că erau lipite strâmb de cel ce le-a montat, cred că le vom monta noi corect. Și arată curățat. Jlefuim, vopsim totul. Țiplă! Că uite cum arată aici. Cum să stai eu, nu vedeți, da? Eu. Să stau cu asta aici. Și nu dorm bine noaptea, nu știam de ce mă trezesc cu dureri de gât. Da, cam asta, nevopsită. Și oglinzile, bineînțeles. Trebuie să le fac și pe asta.
pentru că sunt oribile. În poze totul e țiplă, dar nu, în realitate nu. Frumos. Se vede grupul aici. Uite grupul. Uite alternatorul, role, nebunie. Nebunie! Da, așa țip eu în telefon, stați liniștiți. Avem aici una bucată condensator aer condiționat uzat. Uzat. Așa arată uzat. Și v-am mai spus, așa vă dați seama că e uzat. Versus ăsta nou. E și tu, te rog eu. Nu, a? Bine, ok. Nu e mare diferență, adică nu... Chiar nu înțeleg de ce l-aș schimba. Adică chiar nu e nicio diferență. Sunt ferm convins că așa faceți și voi la mașinile voastre. La fel, la fel. Era frumos și vara. A venit și iarna, dar de fapt e toamnă, că mai ninge, mai plouă. Eu le mulțumesc partenerilor Osram în acest episod și teaser pentru schimbător. Am pus totul, am făcut totul după cum ați văzut. O să fac Toyota asta să se semneze mecanicii pe ea, să se bată, să lucreze la ea neapărat să apară în episod. O să fie treaba asta. Și spre sfârșitul anului sper să reușesc să vă mai pun un walk around complet. Adică să ne plimbăm în jurul Toyotei și să vă spun ce am făcut și ce n-am făcut și ce urmează să mai fac și ce urmează să nu mai fac. Dacă v-a plăcut, dacă vi se pare interesant și vreți să vă cumpărați și voi o Toyota Land Cruiser 100, cumpărați-vă că sunt bune rău de tot. Share, like și subscribe, băieții mei. Share, like și subscribe.